Și salut, fraților, și bine v-am găsit la al 5-lea episod, cred că de mai era Pocket Edition. Nu am voie. Facem un foișor. Nu mai facem un foișor. Hai să continuăm casa aia. Și să mergem până minut. Ziua, mergeam în noi. Ce lagam. Nu zice. Din cauza memoriei. Oricum că o să vine LG-ul acasă. Vă place ce am făcut aici? Vă place? Stai că ce vreau să fie geamul. Nu deschide. Hai să filmez și unul acum pe seara. Câteva minute. Și vine și noaptea. Aveam geam, dar nu mult. Da, și noi nu avem geam. Vreau să fac un foișor, dar oricum o să facem un foișor. Hai să dormim, stai că camera era sus. Dormim. Hai. Avem la noi. Da, și noi capul și ne-am băgat. Aveam farfecă, deci ești prost. Ce trebuie să luăm noi? Lemn și nu avem lemn. Noi nu avem lemn, noi. Nu am lemn de asta. Că avem prea mult. Unde îți face nevoie jurul? Acolo, da. Să luăm niște frunze. Ce e asta? Tu-s morți. Nu băi, băte, nu te fotbal că te mâncă. Te mâncă pula. Fii cu minte. Ai înțeles, Gheorghe? Facem foișorul. Cu acolo la noi dăm frunzele pentru că ne ascundem în el și tragem o săgeți în zâmbalei.
Așa. Da. Gata. Câtă frunză avea? 50, poate ne așa. Hai să luăm gardul. Uite aici să facem cășură. Am lag. Lag mic. Dar ce lag? Trebuie să fie asta de mare ca... Să facem un parcurs de aici. Nu ajunge asta. E liniște. Uite. Dăm... Am. Hai cu foișorul. Am o țară aici. Sunt... Hai că e viața infinită, să știi că e viața infinită. Fie prea șmecher de foișorul ăsta. What? Am... Fix pe lângă copacul ăla. Da, e bine. Am lagul ăsta și nu pot să... E bine atâta. E bine. E mai mic în pula mea. L-am pus. Să... Mai mergem să mai luăm din... Nu m-am joc cu modul pentru că merge foarte greu și l-am ținut blog la un Gear Pro. Nu m-am jucat cu moduri. Noi nu putem să facem maraton pentru că nu ne lasă să mai când să filmăm decât 15 minute. Lemnul avem sus pentru că l-am dus sus ca proști. Pam pam. Pam pam și lemnul e pam pam. Nu, lemnul e primul, mi se pare aici. Nu e mâncarea aici, da. Abia am beți pe acolo, da. Cred că 4 ani trebuie, nu sunt sigur. Cam atât am. 6, pam. Vrei să jucăm fără zombie pentru că să ne ia ceva? Da, au trecut 9 minute. Și cred că acum, cred că nu merge cu lag. Nu merge cu lag, what the fuck? Să vină. Nu avem shift. Vedeți dacă, ce se întâmplă dacă nu avem shift?
Ce faci shift-ul din oameni? De ce spargi două? Prost ești, bă. Și de cât o... Da, și o să mai avem nevoie și de liane. De liane. Ne mergem după aia, mai multe frunzulițe. Frunze, nu frunzulițe. N-auzi prostul de frate, mi-a început. Adică nu prost. Îți țipă vacile alea. Cu siguranță nu o să ne ajungă astea și să ne mete și mie în frunze. Taci! Taci! Uite ce luăm pe aia. Pam. Nu pe asta. Pam. Două lovituri. Era șmecher că când aveai Flynn Park, dădea wasabi, dădea carnea deja prăjită. Ia-uzi prost de frate meu. Auziți? Un tropă pe aici. E retardat, nu auzi ce se cere. Avem și liane pe aici. Nu sunt sigur dacă să ne ajungă. O să vedeți cum o să ne iasă. Adică cred că e în altă că nu mă lasă să filmez mai mult. Sunt obișnuit să vorbesc. Așa cum ar fi singur. Știu, por acum. Nici cine a pus ăla acolo. Un Enderman. Mâine cred că nu sunt bună parcurs. Nu să mai înțeles ăla cu mape. Să punem. Uite. Așa. Por unde dă? Uite. Așa. Mai luăm frunzulițe, și am filmat deja 14 minute și cam ar trebui să închidem. Acum, chiar acolo, la suprafața aia o să scrie Ronaldo adică YouTube. Să ziceți mie că o să fac. Dar știți cu de la, dar oricum pe creativ. Cred că o să facem două părți. Azi e prima parte. Și oricum o să filmăm imediat după asta. Și cam atât cu prima parte, papa.